Sunt eu răsfățată? Așa îmi spune mama. S-a întâlnit în urmă cu câteva zile cu vecina de la patru și a băgat în cap, nu mai puștii. Auzi că a citit pe internet un articol intitulat 9 semne că ai un copil răsfățat. Se pare că vecina de la patru ar fi vrut să insinueze că eu sunt o fată răsfățată. Atât de înfuriată sunt încât aș putea să merg chiar acum în fața vrăjitoarei și să-i spun cine e răsfățată. Dar dacă are dreptate, și vecina vrăjitoare, ei, nu spun că e. Dar dacă are dreptate și o necăjești pe mama, doar sunt norocoasă posesoare al celui mai tare telefon din clasă și totuși părinții mei nu mi-au luat tableta aia faină pe care am văzut-o în urmă cu o lună pe Facebook. Ce răi sunt! Îmi vine și să plâng când mă gândesc cât de frumoasă e tableta. Și ce răi sunt părinții mei! Și vecina de la patru! O vrăjitoare! O vrăjitoare! Și dacă aș fi răsfățată, ce-ar fi? O fetiță așa și trebuie să fie. Dacă nu primesc ce-mi doresc, ar trebui eu să-mi ascult părinții ori să nu ignor cu vehemență. Normal că așa se face. Așa am văzut în filme că se face. M-aș duce chiar acum în fața vrăjitoare și a spune răstit că are dreptate. Sunt o fată răsfățată, dar ce e una fi alintată și iubită de toată lumea? Dacă ar fi fost o virtute, aș fi fost sfătuită să mă comport așa. Mă duc de grabă să-mi cer scuze mamei. Dacă vecina are dreptate,